toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft și hai să începem. Am spus în video trecut că voi face un episod de Minecraft sau de așa. Am spus că vrem să începem casa. Să dacă să fac un gest. Le voi pune aici. Așa. Și azi ne vom face casa. Mai că cred că episodul ăsta va fi un pic mai lung. Pentru că va trebui să o grămadă de chestii și pentru că eu nu m-am mai jucat în mapa asta deloc. Pentru că am zis să fac o serie, să mai fac. Pentru că eu am avut un canal de YouTube și filmam și după aia mă jucam vreo 4-5 zile și după aia iarăși postam cu chestiile care le-am făcut la casă și chestii și ceilalți îmi lăsau în comentarii că să nu mai fac așa și m-am lăsat de canalul ăla și cum se numește, cum am zis în episodul ăsta, ne vom face casa. Sper să ies frumoasă. M-am gândit la un model din piatră și lemn. Am model de portocaliu. Și în episodul următor o să vă arăt cum să puneți hack la unele jocuri cu o aplicație. Nu voi spune numele pentru că o să vedeți în episodul viitor. Și cred că tot în seara asta o să-l pun. Nu știu. Dar în seara asta o să pun. Pe la vreo 10, cam așa. Sau poate îl fac acum așa pun. Nu, îl fac după video-ul ăsta. Da. Cred că cam atât ajung. 33. Așa și m-am gândit la un model, cum spus, dar nu iese bine. Mai pun aici așa. Și voi face de... Stați că trebuie să... Și aici voi pune materialele de care voi avea nevoie. De fapt, cred că o să fac cu lemnul ăsta. Da, o să fac cu lemnul ăsta. Nu mă gândeam să fac podeaua, dar am lăsat să fac cu lemnul ăsta. Bă, ce-am făcut? Că nu vreau uștile astea, că sunt nașpa. Bun, aici. Și hai să începem să facem. Avem nevoie de asta. Așa. Și m-am gândit să fac casa așa, cu geamuri. Cam să ajunge. Că două cupuri. Casa asta nu cred că o să, în episodul ăsta, nu cred că o să fac casa completă. Adică geamurile o să au, dacă ți-am luat, mai trebuie, cred că încă vreun stack. Aulu. Bă, e prea mică. Așa, cu una.
trebuie încă una. Adică mai trebuie o grămadă. Să mai grafizăm. Și cred că voi pune pauză și voi reveni după ce strâng un stack. Da, și am revenit. Am strâns un stack. Și hai să continuăm casa. Deci sper să vă placă videoul acesta. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și acoperișul. Știu că casa nu e frumoasă, dar am făcut și eu așa. Că vă dați seama că o să fac alta. Că nu-i așa de faină asta. Aici. Așa, și acum hai să facem podeaua. Am ascultat și îmi trebuie o lopată. O lopată. Așa. Am cărat destul și mi-e chiar lemnul ăsta. Așa. Da, arată. Da. Și așa cum am nevoie de un topor, las pentru 2 bucăți. Da, și dacă mă auziți iar și încetul, chiar scuze. Haideți. Am să încerc să vorbesc cât mai tare. Alo. Ce? Ieși afară? Nu, Bine, pa. că vine ploaia. Bine. Pa. Da, îmi cer scuze. Dar m-a sunat prietenul meu. De fapt, sper că nu o să vă deranjeze. Cam nasol că m-a sunat după videoclipul. Da, și cam atât cu acest video. Stați. Da, și cam atât cu acest video, pa, pa.